Cărți care se citesc ușor în engleză. Percy Jackson și probabil toate cărțile lui Rick Riordan. Are multe serii, deci dacă vrei să le citești pe toate, o să ai ce citi o perioadă lungă. Dacă vrei să vezi cum ar fi, uite a treia pagină. Prima pagină e ceva mai simplu de citit decât restul cărții, dar a treia e reprezentativă. O altă serie pe care o recomand e Eva Evergreen. E o serie super drăguță și nu e tradusă în română, deci momentan singurul mod să o citești este în engleză. Cam așa arată prima pagină. Și una dintre seriile care se citesc cel mai ușor e Cassidy Blake. Fiecare carte e și destul de scurtă, având în jur de 200 de pagini fiecare volum. Să ne uităm la o parte din prima pagină. Aș putea să mai recomand câteva cărți care cred că se citesc ușor dacă e cineva interesat sau vrea cineva cărți pentru adolescenți. Dar pe acestea le-am citit eu în engleză și pot să vă spun sigur că se citesc ușor. Nu v-aș recomanda, spre exemplu, Vraciul, pentru că folosește anumiți termeni vechi. Nu e imposibil, eu cu Vraciul am început să citesc mai mult în engleză pentru că nu mai găseam cărțile în română. Dar aș recomanda seria mai degrabă pentru cititori cu un pic de experiență.